Veniți și cumpărați bucate, veniți și cumpărați vin și lapte fără bani și fără plată. Luați aminte și veniți la mine, ascultați și sufletul vostru va trăi, că eu voi încheia cu voi un legământ veșnic ca să întăresc îndurările mele față de David. Căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi. Chemați-l câtă vreme este aproape. Să se lase cel rău de calea lui și omul nelegiuit să se lase de gândurile lui. Să se întoarcă la Domnul, care va avea milă de el, la Dumnezeul nostru care nu obosește iertând. Căci gândurile mele nu sunt gândurile voastre și căile voastre nu sunt căile mele, zice Domnul. Și cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât sunt de sus căile mele față de căile voastre și gândurile mele față de gândurile voastre. Așa vorbește Domnul, păziți ce este drept și faceți ce este bine, căci mântuirea mea este aproape să vină și neprihănirea mea este aproape să se arate. Îi voi aduce la muntele meu cel sfânt pe cei care astăzi face legământ cu Dumnezeu, pe cei care astăzi se împacă cu Dumnezeu. E scris, îi voi aduce la muntele meu cel sfânt, îi voi umple de veselie în casa mea de rugăciune. Așa vorbește Domnul Dumnezeu, care strânge pe cei risipiți ai lui Israel. Voi mai strânge și alte popoare la cei strânși acum, la cei strânși și alte popoare la cei ce strânși acum. Vedem, frații mei scumpi, că și astăzi Dumnezeu a chemat pe fratele nostru Nicu. Doamne, binecuvintează-l! A chemat pe sora noastră Andreea. Doamne, binecuvintează-o cu binecuvântarea Ta. Și pe sora Tolița, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Vedem că ei a ascultat glasul lui Dumnezeu, așa după cum este scris în Evanghelie. Fiecare dintre noi știm că va veni o zi când cerul va pica jos de marea căldură. Și este scris în cuvântul lui Dumnezeu că de datoria la fiecare este să ne întoarcem la El. Sunteți blestemați câtă vreme căutați să mă înșelați, tot poporul în întregime. De ce, frații mei? Pentru că noi zicem că oricine face răul este bun și plăcut înaintea lui Dumnezeu. Iată vine ziua care va arde ca un cuptor. Toți cei trufași și toți cei răi vor fi ca miriștea în ziua care vine. Îi va arde, zice Domnul oștirilor, și nu le va lăsa nici rădăcină și nici ramură. Dar pentru voi care astăzi vă împăcați cu Dumnezeu, dar pentru voi care astăzi v-ați întors la Dumnezeu, pentru voi care astăzi v-ați întors de la moarte la viață, este scris, va răsări soarele neprihănirii și tămăduirea va fi sub aripile lui. Veți ieși și veți sări ca viței din grajd și veți călca în picioare pe cei răi, că ei va fi ca cenușa sub talpa picioarelor voastre. Doamne, binecuvintează-ne, Iisuse! Amin. Fratele meu Nicu, ce te-a făcut ca astăzi să spui, da, vreau să mă întorc la pocăință, să fac legământ cu Dumnezeu? Iubirea pentru dragoste. Dragostea și iubirea de Dumnezeu, binecuvântat să fie Dumnezeu. Iubirea de Dumnezeu pentru că știi că Dumnezeu ți-a făcut mult bine. Deci fratele nostru Nicu, el s-a întors la Dumnezeu pentru că a văzut iubirea lui Dumnezeu și Dumnezeu i-a făcut mult bine. Și tu, sora mea Andreea, la fel. Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Și tu, soră Toliță, ai văzut puterea lui Dumnezeu. Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Doamne, binecuvintează-i. Pentru cât timp vrei să faci legământ cu Dumnezeu? Pentru toată viața. Doamne, binecuvintează-o. Și tu, frățorul meu, și tu, sora mea,
Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Hai să cântăm, m-am hotărât să-L urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. Și înapoi și înapoi eu nu voi da. Nu voi da și înapoi și înapoi eu nu voi da. Mare, Dacă e bună. el lea de mână. Asta că nu lea, e greu și el. Aleluia. Tată Sfinte, Creator, Domn, sângele Tău, Doamne, dovedește că în clipele acestea a avut și există și are putere, Doamne, Sfânt. Pentru numele Tău preasfinte, Doamne, pentru numele Tău preasfânt, Doamne, în clipa aceasta, Doamne, dacă vrei, Dumnezeule, fă ca Duhul Tău, Doamne, să-L călăuzească, Doamne, să-L spriginească preasfinte, Doamne, să-L conducă, Dumnezeule, tot restul vieții Lui, Satana să nu aibă niciodată puterea asupra Lui și toată viața Lui să te slujească cu scumpătate, Dumnezeule. Crezi că sângele lui Iisus e prețul vieții tale? Până când crezi? Crezi că sângele Lui te-a răscumpărat în moarte, frate Nicule? Până când crezi? Crezi că Tatăl și-a dat pe Fiul Său ca jertfă ca tu astăzi să primești viața? Până când crezi? Frate Nicule, pe mărturia ta te botezi în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor tale. Dă-mi mie mâna. Nu te sperii. Hai pic, hai pic, hai pic, hai pic. E ca apă mare, e picioarele. Nu, duce că poate că e mai ușor. Hai, sora. Tată Sfânt, Creatorule veșnic, Domn Sfânt, pentru numele Tău, Doamne, îndură-te, Doamne, și sfințește sufletul lui sora Andreea, Doamne. Amin. Așa pe cum ei, Doamne, Ți s-a predat, așa pe cum ei, Doamne, au răbdat și au căutat, Doamne, mai mult ca orice lucru, s-ar întors la Tine, Preasfinte, Domn, în numele dragostei Tale, te rog, să-i dai Duhul Sfânt, Dumnezeule scump, să o păstrezi, Dumnezeule, să-i binecuvintezi copilașii, să-i binecuvintezi viața ei, Doamne, ca pentru tot restul vieții ei să-L slujească cu scumpătate pentru binecuvântarea Ta, pentru îndurarea Ta și pentru răsplata care Tu ai avut-o și o dai drept viață veșnică. Sora Andreea, crezi că sângele lui Iisus te-a răscumpărat și vei avea viață veșnică? Până când crezi? Toată viața. Crezi că sângele Lui este prețul vieții tale? Crezi? Până când crezi? Martor este Dumnezeu, martori sunt frații, martori e apa, martori sunt pietrele, că Tu ai spus că vei ține credința toată viața. Pe mărturia Ta te botez în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor tale. Ține mâna la nas. Ține mâna la nas. Așa, fără cu. Fără cu, fără cu.
Vrei să ție, Da, să aibă ce te ține. Dumnezeu poate să arate ce te da. Dumnezeu să lucreze. Ea este... Creator veșnic, Tată, Domn, Sfânt Părinte. Aleluia! Mulțumiri fie aduse Duhului Tău cel Sfânt, Doamne, care și astăzi, Dumnezeule, s-a coborât peste sora Tolița, Dumnezeule, care și astăzi, Dumnezeule, a trezit-o din moarte, Doamne, care și astăzi, Dumnezeule, se dovedește că nimeni nu este mai scump ca Tine, Dumnezeule scump. Pentru numele Tău, dacă vrei, Doamne, din clipa aceasta, Doamne, binecuvintează-o. Binecuvintează sufletul ei, Doamne, ca toată viața ei să Te slujească cu scumpătate, ca toată viața ei, Doamne, să slujească că Tu ești Tatăl nostru, Te binecuvântăm pentru numele Tău, dă-i dreptul, Dumnezeule scump, în clipa aceasta, să nu aibă vrăjmașul nimic asupra ei până când vei veni Tu, Doamne. Sora Tolița, crezi că sângele lui Hristos este prețul vieții tale? Crezi că Tatăl și-a dat pe Fiul Său ca jertfă ca tu să capeți iertarea păcatelor? Până când crezi, soră Toliță? Crezi că sângele Lui te mântuiește? Până când crezi? Crezi că sângele Lui are putere? Până când crezi? Pe mărturia ta te botezi în numele Lui Iisus Hristos. Martor este frații, martor e apa, martor este Dumnezeu, că Tu ai spus că vei ține credința toată viața. Pe mărturia ta te botezi în numele Lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor. Ține mâna la nas. La nas, la nas. Hai frică, hai frică. Hai frică, hai frică. Hai frică. Mâna voastră.